Salutare lume, eu sunt Ionuț Iar eu sunt Boghi. și acesta este primul episod din seria noastră de survival. Da. Da, nu avem un nume încă pentru serie, ne-am gândit să decideți voi numele. În secțiunea de comentarii. Da. Vrem să, de fapt, vom face mai multe serii pe parcurs. Mai întâi să începem normal seria asta de survival. Sau în câteva episoade făcute să știm că avem ceva de pus pe canal. Da. Și cam atât. Episoadele o să le postăm regulat, cam pe la sfârșitul săptămânii, când avem și noi timp cu școala, examenele. Da. Vezi că am început să filmăm la și 5-5. Bine. Episoadele o să le facem în jur de vreo 15-20 de minute, mai ales acum la început nu-i nevoie de mai mult. Adică Poate primele multe, episoade da. sunt destul de plictisitoare până ne găsim un loc de casă Da. și da. Uite, mai au niște lemn și fac un pickaxe. Bun. Nu suntem obișnuiți să vorbim, deci vom vorbi foarte puțin, chiar și între noi, că suntem începători. Și da. Uite-mă cum fură ăsta lemn, bă. Bă, ce om. Da, eu îl fur. Să zicem. Fac un crafting, te bun într-un crafting de Da. Am vrut să iau cobblestone și am dat de gravel. Știi ce-ți dau? Nu. Știm. Ce? Am făcut în greșeală. Așa, arată mai frumos. Time to strike. Eu mă duc încolo să fac răzește mâncare. Da. Mă să nu mor toți porcii. Ce m-a speriat când am auzit porcul ăla. Ce crezi că e? Da, pur și simplu guițul ăla dintr-o dată. Demonic. Stai un pic să-mi dau setările mai încet. Poate se aude cam tare în filmare. Da. Ionuț, Nu? ieși un pic din mină. Da. Să zicem că-i mină. Mă rog. Tu n-ai opti faină. Ce e încolo? Chestia aia construită. Acolo. Village, templu, ce să fie. Hai să vedem. Tu ia numai niște mâncare. Eu o să-l cu pickaxe-ul. Contează și vreau să o cer acolo. Foarte curios. Ce era să... Gresie, templu. LOL, așa din prima, stupat. De fapt, îngropat în pământ. Îngropat Eu în n-aș pământ. coborâ să... Da, ia lâna. Bine. Iau TNT-ul eventual. 2 diamante, niște rotten flash în primul chest. Încă un diamant și rotten flash. Bune, pe diamond. Încă 3 diamante, niște 5 gold diamante. și oase. Și încă niște gold și o armură de cal. Din gold. Care? Gold? Perfect. Da. Hai să iau TNT-ul. Mă bine. caz că mă așa. superi. Cum ai făcut lumină? Am spart sus. Și am... Și eu nu m-am lână. gândit la asta până acum. Am... LOL. Ok, asta e chiar dubioasă faza. Chiar mă Da. sperie. Scuzați pentru întrerupere. Ce ziceai, Boghi? Pe pe cum meu se văd așa semne egiptene în preț. Șmecher. În pereți, că nu pe. Pe. Pe pereți, am zis. Îți curios cum urcăm sus. Eu ți-am zis să ție Faithful to Batman. Dar mi-e fain asta. Shiny. Și eu mai am 3 inimi. Tu te-ai aruncat Batman. Ai grijă să nu te lovesc. Ce? Unde-i toată lâna? Nu? Să mai întreb. Fă așa din 2 rânduri, să pot urca și eu, cumva. Trage-te. Uite. Mai avem doar Și carton. hai să ieșim pe aici. Sau hai să ieșim pe sus? Sau da? Am să spart nisipul, nu să-ți dau una. Ok, Da. ce-am știut, Și tu de obicei spargi nisipul cu sabia în mână.
Dar n-am avut altceva. Deci vă dați seama ce greu e să filmez cu el. Tu după ce vin înapoi. Habar n-am. Așa, bun. În astea nu-s nimica, nu? Ce? În astea nu-s nimica. Nu, numai în mijloc a fost ceva. Eventual, dacă vrei să iei gresia. Nu ne trebuie. Hai să mergem înapoi. Îmi dai O să- iteme? Îmi dai niște iteme, te rog, înapoi. După ce vii aici? Am căzut din greșeală. Și de ce plutește nisipul? Ce? Dă-te. Atât eu să mă dau. Uite, am armură pentru tine. Bun. Așa eșuează toate filmările Bughi. Toate. Lasă-ne eșuată. Sper. E cu tine. Corect. Dai niște iteme. Așa, numai. TNT-ul prima dată. La ce stai TNT din prima? La arată? nimic. Gol. TNT-ul... Stai, am vist cum arată. What the fuck? Ce șmecher arată? Bun, am făcut rost de o bucată. Ce faci cu diamantele? Nimic. Diamante, eu. Îți faci... Faci pe pirex. Unde-i tot cobblestone-ul? Nu știu, de folosit. Fii facem așa. Aveam 22 de bucăți, pe ce să le folosesc? Mi-am făcut armură din el. Ce? Din ce? Din cobblestone. Dar acolo l-am Nu folosit. știu. Bă, uite diamantele. Nu-s. Diamante? De-abia am intrat pe lume. Serios, dă diamantele, că am o idee. Încă nu facem portalul către Nether. Dăm diamantele. Să zicem, câte îți trebuie? Dăm 5. Am uite și pe ultimul. Greu a fost. Îți fac ție un pickaxe, că tu ești cu minatul și mie îmi fac o sabie. Stai, nu-ți face sabie. Ce? Că ăsta, cum îi zice, strângem obsidian și trebuie să ne facem enchantment table. Și noi ne... Ai, te două diamante. Ne mai trebuie un diamant. Stai. Oricum, o facem noi cumva și o găsi. Până una alta eu- Da, ne mai trebuie un diamant decât să faci sabie. Vedem. Lasă că o să găsim un pic mai încolo. Păi, dar ne facem chiar acum. What the Vi fuck? vine noaptea? Nu știu, la mine cred că a fulgerat afară, what the fuck, ce m-am speriat. Oh. Oh my fucking god, ce tună. Scuzați pentru asta, văd că afară e vreme urâtă. Nu pot dormi decât noaptea. Poftim pickaxe-ul. Te rog, nu muri cu el. Și nu știi cu cine vorbești. Hai să dormi. Da, acum dorm. Și de ce pus patul lângă altul? Abar n-am, nu s-o obișnuit să le pun așa. Și cam acum ar fi momentul să încheiem episodul. Adică Da, deja filmăm de... 15 minute imediat. Nu sunt 5, că vezi de-abia 9. Că am început la și 5 și 4. Da. Deci n-ai noroc. Fă un furnace până în alta ca să nu... Până alta Da. să pun mâncare. Am apăsat pe buton din greșeală. Ai găsit coal? Ce e ăla? Merg să mai caut. De fapt, nu, dacă tot mi-ai dat pickaxe de diamond, să-l folosesc. Nu! Ce? Serios, ăla de diamond îl folosești? Am bine, fac unul de stone. Cobblestone. What the fuck? Hai să minez în jos cu TNT-ul. De ce faci asta? Și n-ai rest, n-ai cu... Poți să faci un levier. Pot să fac butoane. Să nu spui că vrei să faci asta chiar aici. Da, de unde? Merge dacă fac așa. Fugi, back, repede, mult. Cea mai eficientă metodă de a mina. Și totuși n-ai găsit nimic. Încă.
Spre când nu vrei să-l folosești? Fac. Ce? De la ce vine sonorul ăsta chiar? Ce? De la ce vine sonorul ăsta? Ce? Ne-ai zis cum la ce am auzit? Stai un pic. Îți trebuie mâncare? Nu chiar. Am minus un coponel. Mersi! Cu plăcere. Au, căul. Cool. Eu ți-am zis că e mai eficient să minăm așa. Sparge ce să ies. O știu mâncare. Sparge să ies de aici, domnul. Bun. Am găsit deja coal. Cu TNT. What the fuck? E bine pentru primul episod. TNT, da. Continui să minez. Bum. Nu. Zi-mi că n-ai murit. Da, de unde? Dă-mi caulul mie. Ce faci? Nu! Iotule! Uite coal-ul. Unde l-ai aruncat? Acolo sus. Orb ca noaptea. Hm. Deci e pe ăsta. Ups. Buggy, nu! Bum! Am luat Măcar am shotgun. urcat sus. Uite, am mai găsit coal. Da, bine, ți-am zis. înainte să-l pui, fă ceva aici și urcă sus. Oscar în sus. Ce e asta? Sand. Gravel, dar nu, pentru tine e tot una. Ești mort. Nu! Ești mort, ești mort. Nu! Mai am 3 inimi. Hai și pune niște torțe, doamne. Caul în spate. Le-am văzut. Fugi! Ești mort. Au! Culmea, tot cu 3 inimi am rămas. Minus cât o jumate. Și sunt Căută. lăsat un 42. Câte mai ai? Nu mai am. Bă, uite și aici mai este caul. Bun, dacă aș putea urca în sus. Pietriș. Hop. Încă am făcut piatră. Mă, de ce ne face piatră? TNT. Da, cam așa o să minez eu de obicei, nu? Nu, Ce zici? nu. Aș fi mai mult mort. Crezi? Or să fac ceva, mai știu ce. Da. Am strâns destulă piatră. Cum să n-avem lemn? What the fuck? Cu butoanele astea ce să fac? Nu știu. N-avem lemn. N-ai Știi. tu lemn? Nu, stai să văd. Nu mai am. Mă urc eu să iau. E ca și cum avem iteme de diamond, dar n-avem lemn și... Asta e normal. Am luat 30 de bucăți, restul las în pace. Ce trebuie să bucăți de caul? Da. 30 de bucăți de blocuri de diamond. Da. Ce faci? Mă joc tu? Sau de ceva ciudat tot fac? Ok, la mine fotuna. Mersi. Așa. Bun, să-mi fac un... Nu crezi că arată cam dubios un diamant și o sabie de lemn în același chest? Nu. De ce arată dubios? Adică nu, diamond, Nu lemn. este dubios. Hai să mai vedem. Tu te minează. Da, de ce e plictisitor? Uite, am mai găsit niște porci aici. Nu-i omoră pe toți. Da, stai. Uite, sunt niște porci mai încolo. Un Și m-ai Enderman. speriat din nou. Mă uit la Enderman și nu facem... Da, e zi. Mă uit la Da. Enderman. Hmm. Mă duc să... Unde-i? Mă să-l bat. Am găsit o savană. Este lemn acolo. Nu este lemn în savană. Nu, zic. Sunt copaci făcuți din piatră. Și aia e bun. Nu trebuie mult lemn. Sunt mulți porci. Eu nu, ce ai făcut?
Ce? Eu. De fapt, am spus ca să nu zic în filmare. Ce? Am spus ca să nu o să zic în filmare. Exact. Uite, mai mulți porci. Te tentează, nu? Eu mor deja. Frere, unde e Enderman-ul? Cred că după ce, de fapt, după ce încheiem episodul, o să ne căutăm un loc de casă. Dacă vreți să ne sugerați vreun anume model, dacă nu, ne facem noi un model propriu. Da, mai ales la ce inventive știi tu. E o casă de culori. Atunci să corectez. O să facă Buggy un model propriu. Mai bine. Lemn. O, ce fură ăsta lemnul, frate. Din nou. Așa facem fiecare filmare. Ai luat furnalul, chestul, restul? Trebuia. Dar cu ce ne facem acolo casă? Ce? Ești nebun. Serios, tu le-ai stat acolo? Și tu vrei să plecăm de aici? What the fuck? Da, eu am vrut să explorez, să mai caut lemn. Acum iau sugarcane. Și nu mai am mâncare, deci... Deci las are și- rost oale sau nu? Ce? Chesturile, ne mutăm. Îi diamond un chest. Deci ne mutăm de aici. Da. Bun. Poate o să ni se specifice un anumit biome în care să ne facem casa. Te-ai gândit la asta? Suntem deschiși la orice, Buggy. Sugestie. Îmi sună telefonul. Și de cât timp filmăm? Și 12, de vreo 12 minute. Ba nu. E sigur, nu, de mai mult. Dacă Deci, am bă. început la și 5. Da. 17 minute. Da, deci la Putem în opri. câteva minute o să încheiem filmarea. Vezi că eu m-am dus într-un deșert, Ok, dai tu coordonatele și vin fără acolo. mâncare. Am găsit o câmpie. Cu căluți. Fuck. Trebuie să trece lumea. Ce fulgeră la mine. Am mai găsit un templu. Coordonate? Da, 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 da. Am găsit și Coordonate. văcuțe. Coordonate. F3 X 548 Z minus 325. X504. Să omor niște văcuțe aici. Să fac rost de mâncare. Bun, pe restul le-am lăsat. Am și 4 bucăți de piele. Suntem cu un pas mai aproape de enchantment table. Ah, am găsit templul TNT. Putem mina din nou. Fuck. Și ce mai este acolo? O armură din diamond pentru cal. Ceva gold, încă 2 diamante. Un saddle, 2 emeralde, mai mult gold și oase. Ai văzut că am meritat? Ce? Să mă mișc. Nu, am meritat să fac sabia. Că putem că o să mai găsim. Ai făcut sabia? Da. Deci vă dați seama ce greu e să filmez cu el. Nici prost. Pe unde ești? Băi, vorbește frumos. De bucățile astea de lemn nu mai avem nevoie. Ce coordonate ești? Stai un pic. 500 cât? 500, da. Stai un pic să ies din templu. Și asta e Poți să faci astupat. noapte. Ce? S-a făcut noapte? Să faci noapte. Ah. What the fuck? Da, să faci noapte. Bun. 567 X-ul și minus 343. 567. Bun. Și cât îi? Minus cât? Minus 350. Ok. Nu vine Pe acolo pe undeva. Mă găsești tu, mă vezi tu. Apune soarele. Da, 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 da. Și paturile la văd. tine. La mine. Și TNT-ul e la mine. Te văd. Doar ziceam. Hai, lasă-mi cu tine. Oracle Kit. Bun. Opri filmarea? Da. Nu uitați să... Da, scuze. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut, un coment dacă vreți să ne sugerați ceva și un share ca să vadă și prietenii voștri. De asemenea, nu uitați să ne dați un nume pentru serie. Cel mai bun nume va fi numele seriei, logic. Și dacă vreți să ne sugerați un model la nume de casă.
sau un biome. Da. Poate că... Până în episodul viitor. Da. Eu am fost Ionuț Iar eu sunt Boghi. și vă spunem la revedere.